degete pe frunte, piept și pe umeri a mie. Și odată ce-am intrat să-mi iau ochii de la ei greu. Vorba aia ce-i frumos îi place și lui Dumnezeu. Damn. Ar fi păcat dacă ai aterizat pe aici să nu te plimbi prin Dobrogea Banat. Dracula nu a fost inventat. Pielea aia frumoasă mă face să fiu un setat. Vreau brunetă moldoveancă și una cu accent din vest, yeah. Și-o șaveică